și moșneam. Universal Pictures prezintă Baba și Moșneagul 3D. În prima serie, Baba și Moșneagul așteaptă urătorii. Baba îl sună pe Moșneag că acela nu are jit pe masă și nu a scos banii. În seria a doua, Baba și Moșneagul se trezesc. Moșneagul fiind ciupit, nu înțelege unde se află. Baba îl suduie. Și amândoi s-au pus pe gânduri despre tinerețele sale. Cum a fost la furat la Harpuș, la tati la Gheia. Mai apoi, cum a fost la maternitate, cu Moșneagul a încurcat-o cu chileata. Când a pus antivit, tot măhau de uri cum fiu la seriale de ele. Știi și? Tu când rogi la cărote și la tău, eu da! Ia duci pe asi cu chilceau cu aici. Dar cât ți greu să duci? Pădure, și ești! Eu nu! Ui, bine, te duci la pământ! Nu știu, trebuie nostru, că trebuie crești! Lasă-mă, plângi, moșneagă, este uleacă, e aiurea! Și nu te spun! Trească Dumnezeu că se mă tapau! Bine fac! Pune copacul și eu și am cireaș până la Crăciun! Nu dinerea cu filmul citea strâng! Ei, animală, să docești! Eu care te hrănesc! Care te îmbrăc, care te spăl, dar tu mă temezi prin copaci? Așa, da, el mai cum și nu știași copilul. Bun spus, moșnești! Ne-ai spus despre povestioară, așa de frumoasă! Era odată, ca niciodată, o fetiță care se numea Scufița Roșie. Care scufiță? Și-o-ți place? Tu și în secol trăiești. Din mult nu scufiță, dar e pustița roșie. Pustiță, știi, mai bine, ești tare hăpă până noi. Pădvinu te te-am sau și? Pădvinu te n-ați fătă și povestește. Și ce? Băiatul nu-i bate pe capul. Băi, mai, uite la tine, ești ciucurește aici. O fată care o numea Pustița Roșie.
dit thunes, qui dit argent dit dépense, qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, qui dit assis dans la merde, qui dit amour. Владимирский централ, ветер северный, этапом эстрит, лежит на сердце тяжкий груз. Владимир. Wow! Viciniu, băieț, scufița roșie, te suntem... Care scufiță? Nu vezi? Eu sunt fustița? Fustița roșie. Fustița, tupița, nici nu-i la ce. Значит, микс. Джей, пошел. Понеслась! Și așa lupul a mâncat pe bunica. În scurt timp sosește și fustița roșie. În sfârșit am ajuns. Salut, bunicuță! Iată, mama ți-a transmis un чемодан plin cu CD-ul House Music ăsta de și un mix, te rog. Te rog. Владимирский централ, ветер северный, этапом эстрит, но немерено лежит на сердце тяжкий груз. Владимир. Чего ты не Владимирский централ? Это ты идешь mai bine. De ce o tine coară? Da? Asta e know-how. Eu cu dânsa radio prin lăghii. De ce tu vii așa aproape de mine? A, iară, da.
Нельзя потому. Бабо! Сибри! Не мыка! Чтоб все свои полингурецкости хранятся было. Горлошами закуптёр, целочка. Жизнь пусть перестань, я помню. Здесь бегу. Я каши. Хочешь град, спокойнись. А ну пойдем? Да, Молодец. О, здесь? Притащ. Здесь накинем пустёр. Ну, да. Конечно. Мама шумный шняк. Шея налевой кукирку. Шея загнец могу. Луку Гуаши. Стоп! Кайфу Гуаша! Кайфу Гуаша, Я шея. накел друг день, спонсор тебе. Я tu nici o poveste cu pilul de nu poți pui bagă, goașă, ba, scubițe. Нас, куда, нас. Dă-mi pașios cu ți-a schimă bine. Хитру. Нас. Vreau să dau ce mușizate, nu să rugă. O babă și moșnea, ce n-aveți copii? Moșnea vălărea rup din soare, iar babă rup din apă. Și-au făcut ei un gurăcel.